știi? Noi trebuie să mulțim merele. 1, 2. Eu că trebuie să le iau cu... Asta e greu. Facem la nimereală. Știu cum fac și la de tare prost. Fac cum vor ei. Fac cum cere rețeta la mine. Pe asta eu, da, asta și eu. Deci cred că am și dreptate pe scurt. Eu sunt șef de bucătar Cristo, deloc. Eu aș da așa da, edită și asta făcută. Facem ceva rețete, nu? Asta rețetă direct pe mijloc, bă, pe asta nu mai era, nu, bă, că e prea mică. Hai spune, că așa ce nu poate fi, lasă stau și pe ochi. Mai fac și prostie. Mai știi și ceva, niciodată și cu astea, astea bă, trebuie să pun sau să ce credeți că fac cu ele, le-am luat cu noi. Pastele merg cu frumosul, merg la gunoi cu ele. Ce fain. Merge familia de oasă de Arade! O să mai răzătoare, răzătoare. Ce-tul ok, ce-tul ok. O să gătim împreună. Noi toți să gătim o plăcintă de mere. Vreau să gătim o plăcintă de mere, de mere. Vreau să gătim o plăcintă de mere. Ceva nu e bine, hai să cântăm ce nu-i bine. Ceva nu-i bine, dragilor, domnilor. O să continuăm după ce descoperi eu ce aici. Păi descoperi eu, mi se termină timpul, domnilor. Eșuată. După ce ajung la același procedeu, o să revin cam la același procentaj. Simplu, uite cum am făcut eu. Simplu, pe același ăsta și faceți și zâmbiți și când nu mai știți să zâmbiți. Că-ți faceți, nu opriți, că știți că e mai Crăciun ușor. Ne-am contat pe mine, dar m-am gândit, bă, până au eu 100 detalii și bun. Bă, și o tăiturie, eu am învățat mai studeam. Decât să nu faci așa de studiați. Acum trebuie să știu cum facem aici, așa, așa, cupul de unt, o spart, deja bine, nu...
Să ne grăbim. Ce trebuie făcut și aici? Că nu știu. Deci, repede, că o să dacă nu compartim, v-ați prins. Degeaba eu sunt șefa României. 15 grade, cât trebuie să stau, oameni? Acum pe timp. Gradele mai mici. Eu nu știu cum e cu gradele. O să pierd o plăcintă. Ce? O să vin la aceeași ospătaș. Ispotaș, bine. Dar nu mai să fac cu torul ăsta să mă sară de la moarte, nu prea. Tăriți. Banho, să mergi bani cash. Vă să dau schimb la asta, deci papa, voi nu schimb la asta. Așa. Eu nu mai pune că asta scade plus timp, se da să pune cu timp. Nu, papa.